stimate domnul rector Leonard Azamfirei, stimați membri ai conducerii UMF, inițial UMF Târgu Mureș era Facultatea de Medicină a Universității Bolyai din Cluj, nevoit să se mute la Târgu Mureș după al doilea război mondial. În 1948 a devenit un institut de sine stătător cu limba de predare maghiară, Orvosi és Gyógyszerészeti Intézet, Institutul Medico-Farmaceutic. Universitatea deservea dorința comunității maghiare de a învăța medicina în limba maternă, prescrisă în legea educației din 1945, 46 și 48. Secția română s-a înființat abia în 1962, într-un mod dictatoric, fără emiterea vreunui document oficial care să schimbe decretele de lege sus amintite. Cursurile pentru studenții maghiari au devenit bilingve, iar lucrările practice se țineau exclusiv în limba română, chiar de către cadrele de etnie maghiară, care inițial au ținut ore și pentru secția română. Astăzi, una dintre criteriile ARACIS care îngreunează acreditarea secțiilor maghiare este insuficiența numerică a cadrelor didactice maghiare, cu toate că acest fenomen era pricinuit chiar de politica antimaghiară a statului român. Tinerii medici maghiari au fost repartizați mai ales pe posturi din zonele locuite preponderent de români. Astăzi, conducerea de etnie română a universității afirmă cu ipocrizie că se îngrijorează sincer pentru viitorul studenților maghiari care vor să folosească limba maternă și la lucrările practice pentru șansa lor mai redusă la angajare, respectiv pentru nivelul de servirii pacienților români de către acești viitori medici din cauza necunoașterii limbii române. Statistica arată clar fenomenele artificiale din sistemul sănătății din acea perioadă. În 1963, din 88 de studenți care au terminat universitatea, 81 erau de etnie maghiară, 2 de etnie română și 5 de altă etnie. Iar în anul 1985, din 240 rezidenți, 172 au fost români, 67 maghiari și o singură persoană de altă etnie. Spunem nu discriminării etnice la UMF Târgu Mureș. Mulțumesc pentru atenție!